Ceva mai înainte niște afirmații și vreau să le întăresc cu o chestie. Am mers prin mediul judecătoresc, am mers în mediul de procurori, de acolo de unde am fost și eu odată. Vreau să vă spun că acolo există șoc, acolo există ură față de acest sistem. Din cadrul acestui sistem putred judecătoresc a puterii a patra vin semnale foarte și foarte tari. Ei nu mai pot rezista în fața unui asemenea dezmăț instaurat de către Plahotniuc prin Zubco, prin poale lungi, prin Pleșca, prin Sternioală de la Buiucan și așa mai departe. El și-a întins tentaculele, sau nu știu cum să-i spun eu, și le-a întins peste toată justiția. Procuratura o ține în mrejele sale. Acești oameni, foști și actuali procurori, foști și actuali judecători, sunt, cum să spun eu, la limită. Probabil nu vor mai rezista. Un apel public care l-am făcut ieri a fost determinat sau a fost mânat, m-a mânat să fac acest apel, anume reacțiile pe care le aveam din interior. De acolo am simțit că acești oameni nu vor să mai aibă în fruntea lor niște oameni corupți. Am simțit că într-o bună zi vor răbufni. Deci sunt judecători care confirmă același fenomen despre care dumneavoastră vorbiți. Absolut, am scris în apelul meu public. Am scris în apelul meu public și vă spun că cu lacrimii în ochi cineva îmi spunea, nu mai putem, scuzați-ne, dar nu mai putem. Suntem niște păpușe, suntem de formă aici. Ei simt foarte bine. De ce se tem să declare aceste lucruri public? Cum să spun eu, ferească-ne Dumnezeu dacă vor reacționa într-o bună zi specialiștii, profesioniștii, pentru că ăștia știu cum să lovească. Ferească Dumnezeu. Ar trebui criza politică, această crimă va trebui rezolvată în scurt timp, fără comisii parlamentare și așa mai departe, pentru că aici anchetele nu pot fi făcute de criminali. Anchetele trebuie făcute de cineva independent, fără a fi afectate de cei care au participat la aceste crime, la această crimă a unui omor, iar crimă a omorului dublată cu această tăinuire. Și vreau să vă întreb o chestie. Nu vi se pare că prea ușor acest individ, Plahotniuc, care stă în spatele tuturor relelor din justiție, din procuratură, din mediul politic, din business, cel care acaparează totul, nu vi se pare cu prea mare ușurință în străinătate și invocă imunitățile date de acest popor? Încheiați-vă gândul, vă rog, că suntem la final. Gândul, în străinătate și invocă imunitățile, în interior însă, prin aceste tentacule, ne ține ostatici. Cât se mai poate. Acești politicieni duși în Parlament de către populația Republicii Moldova trebuie să ia o decizie tranșantă. Trebuie să scăpăm odată și pentru totdeauna de acest flagel. Odată scăpând de Plahotniuc, să vedeți, toate instituțiile statului se vor elibera de acest flagel. Credeți-mă, se poate face reformă în Republica Moldova, se poate face un stat serios, avem susținerea europenilor, dar europenii nu ne vor susține nici de cum mafioți și criminali în fruntea Parlamentului, cu deputați care sunt condamnați